Ioana, te rog, intră. De când stai aici? Abia m-am mutat. Intră, te rog. S-a stins lumina. Cred că s-a ars becul. Te descurci? Ia, dă mâna. Mă descurc. A, uite că s-a aprins. Nu s-a ars becul. E plăcut aici la tine? E chiar frumos. Iar s-a stins. Dar ce Dumnezeu are asta? Stai puțin, o să aprind veioza. Așa e perfect, nu? Da. Ce faci? Să sărbătorim, nu? Nu mi-ai zis. Ți-a plăcut spectacolul? Sigur, mi-a plăcut. Ai, nu-mi răspunde așa, chiar vreau să știu. Nu vrei mai bine să vorbim despre vreme? Haide, spune-mi ce nu ți-a plăcut. Cum? A fost un triumf. Mi se înroșiseră palmele. Sau n-ai auzit aplauzele de la final? Că știi și tu cum se aplaudă la premieră, când în sală jumătate sunt prieteni, invitați, rude. Se aplaudă entuziast din politețe. Hai, serios, cum ți s-a părut? Noroc. Mă bucur că ești aici. Îmi spui sau nu îmi spui cum ți s-a părut? Eu, dacă aș fi actor, n-aș pune întrebarea asta. De ce? De ce? Ca să nu pui oamenii să mintă. Cum adică? Foarte bine. Tu îi inviți la spectacol și ei ce să spună dacă nu le-a plăcut? Că nu le-a plăcut. Ca să te superi? Nu mă supăr. Dacă le place, spune și fără să-i întrebi tu. Bine, dar tu poți să-mi spui ce nu ți-a plăcut. Mai ales că eu am venit neinvitat. Mi-a părut bine. Mă, tu chiar n-ai nicio părere? Știi bancul cu frumoasa cântăreață de operă? Nu. La fel ca tine. O cântăreață de operă îl întreabă pe un cronicar: v-a plăcut cum am cântat? Și el îi răspunde: dragă, la vârsta mea am văzut multe soprane celebre, pe Montserrat Caballé, pe Angela Gheorghiu, dar să știi că niciuna nu transpira ca tine. Auzi, o brăznicie, mai mutați gândul, domnule. Văd bine că ești bun de mutat. Cum de mutat? Precum un scaunel. Un scaunel? Ce scaunel? Ți-a plăcut? Îmblânzirea scorpiei. Am înțeles. Mi-ar plăcea să fiu un scaunel al tău. No, tu mă duci cu vorba. Uite acolo poșeta mea, dă-mi, te rog, țigările. Ia uite. Textul cu îmblânzirea scorpiei. Da. Îl iei de fiecare dată cu tine? Așa facem noi cei cu memoria scurtă. Ne mai aruncăm un ochi pe text înainte să intrăm în scenă. Deci nu știi pe de rost. Pe de rost învățai tu poezii la grădiniță. Ia uite ce mai avem noi în poșetă. Ce faci? Ce e asta? Lasă-o acolo. O scrisoare de la un admirator? Da. Poți să o citesc? Auzi, o brăznicie. Nu știu de ce, dar am așa o curiozitate. N-am scris niciodată astfel de scrisori. Bine, chiar. Citește-mi și mie. Îmi face bine. Mizil, 25/2/2004, ora 21:52. Câtă precizie. Ai uitat să-mi dai țigările. Da, poftim. Ia uite ce scrie aici. Draga mea, îți mulțumesc pentru cadoul de Crăciun, pentru clipele în care am fost atât de aproape de tine. Și bricheta? Mulțumesc. Draga mea, eu știu că în seara aceea, pe 23 decembrie, tu pentru mine ai jucat. Să fie oare adevărat? Lasă-mi iluzia asta. Acum sunt obosit, simt din plin lipsa timpului liber. Chiar am pierdut noțiunea de timp liber. În fiecare zi e la fel, mă scol la ora 6, dau drumul la radio și pun de cafea, mă spăl pe față, mă îmbrac, îmi beau cafeaua și fug la serviciu. Vin acasă la 18:10, mă spăl, mănânc, se face 19. Într-o zi mă duc să cumpăr un aparat de ras din oraș. În alta fac baie, într-o alta îmi spăl lenjeria și uite așa se face ora 21. Cu mâncarea de seară, spălatul pe dinți, cu un film la televizor se face 23 și trebuie să mă culc.
Pe cuvânt de onoare, n-am mai văzut un film la cinema de peste 3 luni și asta din totală lipsă de timp. Scuză-mă, dar e idiot, amicu. Hai, citește mai departe. La serviciu, ce să-ți mai spun cum e? Domn inginer Lupu, de ce nu sunt turnate piesele din bronz? Se repară cuptoarele. Dar de ce la comanda 5 avem incluziuni și sulfuri în fontă? Domn inginer Popa, de ce nu-s gata reperele YZ? Domn maestru Cuțit, de ce nu funcționează strungul 6? Domn director Bumbănac, de ce oamenii dumitale iau pauza 3 sferturi de oră și șterg, adică curăță mașinile o oră înainte de plecare? Curată grădină zoologică. Da. Citește mai departe. Spectacolele în care te văd sunt singura mea bucurie. Aș vrea să-ți spun, să-ți scriu și eu ceva frumos. Dar nu pot. Sunt practic, foarte practic. Lucru care uneori mă deranjează și pe mine. Dar din punctul ăsta de vedere nu mă simt vinovat nici eu, nici ai mei. O să vezi că la 39 de ani stelele nu au decât o importanță astronomică, iar animalele una gastronomică. Nu sunt nici Antonio Banderas, nici Leonardo DiCaprio, nici măcar Adi Mutu. Acum, în ceea ce mă privește, din punctul de vedere al fetelor, staționez. Poate la primăvară cresc apele Dunării. Eu știu. Poate se produc chiar inundații. Ai o prietenă foarte frumoasă. Ce prietenă? Știi tu. N-am pe nimeni. După ce am fost plecat atâția ani, pe cine să am? Hai, nu fi modest. N-am de ce. Acum 2 luni, la prezentarea de modă de la Afrodita, toți întorceau capul după ea. Ai fost și tu acolo? Da. Nu m-ai văzut? Nu. Erai acaparat? E foarte frumoasă. Da. Dar nu e prietena mea. Nu? Îi simțeam pe ceilalți bărbați ca pe niște șacali, cu ochii măriți, înjurându-mă în gând. Ce femeie, ce noroc are. Le citeam gândurile și îmi spuneam, dacă aș ști că în spatele acelui chip de regină egipteană, dincolo de șoldurile rotunde și de sâni, nu e nimic. Gol. Ce trist. Pentru ce mă invidiați? Chiar așa? Dincolo de sâni, e inima? Nu. E gol. Și atunci de ce ieșai cu ea? Nu știu, așa. Parcă aș fi avut nevoie de invidia lor. Parcă îmi făcea plăcere să îi văd cu ochii scoși și să-mi zic, eu știu ce credeți voi, dar adevărul îl știu numai eu. Câtă suferință. Ia să vedem ce mai scrie amicul. Să citești tare. Da. Aș vrea să fiu numai cu tine, dar nu e posibil din foarte multe motive. Și apoi te-ai plictisi. Poezii nu știu, bancuri nu, povești nu. Sunt bun numai pentru a mi se face observații. Poți să mă descalți? N-am papuci de damă. Nu-mi trebuie papuci. Tu vrei să citești toată scrisoarea? Dacă tot am început-o. Atunci zi. Sunt un om plin de defecte, dar așa cum sunt eu, poate că m-a visat cineva și mă dorește zi și noapte. Am avut odată o prietenă care m-a făcut mincinos, nu era autoritară decât în fața mea, și apoi eu știu ce s-a întâmplat când l-am întâlnit pe Mircea Lanț. Mircea Lanț. Știu, dar nu vreau să spun. Când aveam 20 de ani era parcă altfel, acum sunt ca un câine, cred că serviciul e de vină sau poate oboseala. Să știi că de când am jurat că tu ești cea pe care o visam, m-am lăsat de prostii cum am lăsat de fumat. Pe 27 e ziua mea, nu cred că mă vizitează nimeni. Ce-mi doresc acum la 39 de ani? Sănătate și poate o dorință neexprimat. Îți închipui tu care? Nu te gândi la prostii. Noapte bună, cu mult drag al tău, Pogo. Cine-i dobitocul ăsta cu nume de câine? Un admirator. Cum l-ai cunoscut? Vine de la 200 de kilometri special ca să mă vadă. Scuză-mă, dar e tembel. Tembel, idiot, dobitoc o fi. Da, o fi. Dar e un om care mă iubește. Și dacă vrei să știi, am plâns când am citit prima lui scrisoare. Să nu-mi spui că ți-a scris mai multe. Ba da. Deci vă cunoașteți bine. A venit la spectacolul din ajunul Crăciunului la cabină cu un buchet de flori și mi-a dat scrisoarea asta. Când m-am uitat surprinsă la el, s-a îmbujorat tot și a cerut scuze și a fugit. Nici n-am apucat să-i mulțumesc. Atunci l-am văzut prima și ultima oară.
O fi fost și în seara asta? Eu știu, poate. Cum arată omul ăsta? Nu l-am văzut prea bine. Oricum, iubirea înfrumusețează. Dansați? Da? Ioana, mă bucur că ești aici. M-ai sărutat. Am vrut să văd ce gustai. Și ce gustam? Sunt dulce și amară. Dulce amăruie. Nu se anulează cele două? Dar tu ce gustai? Eu? Acru. Acru? Ce fructe îți place? Lămâia. Mie... Cred că cireșele amare, nu? Dacă ai fi un obiect, ce ai fi? Un obiect din casa asta? Da, ce ai fi? Bibliotecă. Și tu? Eu aș fi o ușă. Ce mijloc de transport ești tu? Îți spun eu, avion. Și tu? Eu ceva care merge cu avionul. Și dacă ai fi o pasăre, ce pasăre ai fi? O privighetoare. Să stau pe o ramură de stejar și să cânt. Dar tu? Un cocoș de munte. Poate să cânte sau nu. Oricum viețuiește undeva sus. Sigur, adică el nu face nimic deosebit. Viețuiește oricum undeva sus. Nu ți-e foame? Mă duc să aduc ceva. Pot să mă uit prin bibliotecă? Da, te rog. Jurnalul fericirii, Patericul egiptean, Minima Moralia. În zarea nemuririi ți-e foame, nu? De ce te-ai întors? Din bucătărie? Nu, din străinătate. Să fi rămas acolo. Nu. Uite că am sosit. Nu-s chiar Moș Crăciun, dar... Ia te rog, alunele sunt foarte bune. Dinu, de ce te-ai întors? În seara asta vreau să petrecem. Nu vrei să-mi spui? E ceva... Grav? Secret? Nu. Mă ierți, poate sunt prea curioasă. Nu. Ție pot să spun, dar nu-mi face nicio plăcere. Hai, curaj, ești un om liber, nu? Liberi nu suntem niciodată. Da? Ce te face să nu fii liber? În primul rând, memoria. Memoria? Da, sunt amintiri pe care nu pot să le reprim, care se încăpățânează să revină. De exemplu? Un bloc construit de societatea la care lucram a căzut. A fost un cutremur, au murit 83 de oameni. Și a fost vina ta? Nu. Eu, ca arhitect, n-am avut... În fine, întreaga echipă care a lucrat la construirea blocului a fost târâtă într-un proces. A durat aproape 2 ani. În cele din urmă am fost achitat. Și atunci? Ceilalți, executantul, constructorii, sunt la pușcărie. Bine, dar tu n-ai nicio vină, nu? Dar știi, timp de 3 ani au fost într-un fel prietenii mei. Nu poți așa să... Când îmi amintesc de mama mea care a murit, e așa cum era, vie. Totuși mama nu mai e. Și ce ai făcut după proces? Cu o tinicheacă asta de coadă nu am mai angajat nimeni. Dar tu n-ai greșit, doar ai calculat matematic, nu? Da, vezi tu, matematic. Știi, nu m-am gândit niciodată la ce urma să se întâmple în casele proiectate de mine. La oamenii care fac dragoste, copii, mănâncă, se ceartă. Îți dai seama că ei se adunau în fiecare seară în bucătărie? De câte ori pe zi, Ioana, intrau acei oameni în baie? Tu pictai foarte frumos. N-ai mai pictat? Ba da, la început. Și n-ai încercat să expui undeva să te faci cunoscut? Păi cu gândul ăsta am plecat. Și? Visam că voi întâlni oameni care să mă înțeleagă, să aprecieze arta mea. N-ai găsit pe nimeni? Am întâlnit o baroneasă bătrână care mă plăcea. Îmi spunea, cu figura ta de sfânt, am știut din prima clipă că e ceva de capul tău. Avea avere, baroneasa? Și o tocase cu pisicile. Serios? Da, mânca numai tacâmuri de pui și pariză. Te-a ajutat? Mi-a trimis câțiva colecționari, oameni subțiri care mi-au cumpărat câteva tablouri. Mi-a prins bine. N-ai reușit să-ți expui tablourile nicăieri? Pentru o expoziție trebuie bani grei.
Bine, dar a fost imposibil să găsești pe cineva care să gireze, să garanteze pentru tine. Aș mai fi avut nevoie de ceva bani ca să închiriez un Rolls-Royce pentru cele câteva săptămâni în care tablourile mele ar fi fost expuse. De ce? Ca să nu fiu luat drept un terchea-berchea. Pentru ca eventualii cumpărători, dacă s-ar fi găsit vreunii, să spună că pictorul nu e unul oarecare. Ai văzut ce mașină are? Ioana, tu crezi că valoarea tablourilor mele ar fi stabilit cota de vânzare? Locul în care aș fi reușit să expun și valoarea mașinii din care aș fi apărut. Asta contează. Și n-ai vrut să o apuci pe un astfel de drum. Baroneasa mi-a trimis într-o zi un om de afaceri din America de Sud. Mi-a lăsat o fotografie și m-a rugat să-i fac portretul. Mi-a zis că o să revină după câteva luni. După jumătate de an m-am trezit cu un alt bărbat care mi s-a recomandat a fi cel care îmi dăduse poză. Doar vocea mai amintea de omul pe care îl cunoscusem. A fost foarte mulțumit de portret, mi-a zis că am talent și că ar putea să mă ajute să expun la Rio de Janeiro. Am refuzat. Ți-a fost frică? Din fericire m-am trezit. Adică? M-am lăsat de pictat. De ce? Mi-am dat seama că nu are niciun rost. Cum n-are niciun rost? Acum 4 ani am fost la Eilat, un oraș stațiune și port la Marea Roșie. Acolo e un muzeu subacvatic în care poți admira pești, pietre, toate creaturile mării. Îți dai seama că tot ceea ce facem noi oamenii, nu e decât în cel mai bun caz o nefericită imitație a ceea ce a fost deja creat. Toată căutarea noastră nu e decât încercarea de a ne apropia de ceea ce Dumnezeu a făcut de mult. Adică tot ce a făcut omenirea mai frumos a fost inutil. Tablourile, muzica, poezia, teatrul. Tu vrei să zici că n-au avut și nu au vreun rost. Eu mă gândesc la bătrânii noștri. Fie că pictau un ou de Paști, ciopleau un fluier, cântau, o făceau ca să-și înalțe sufletul, ca să dea ceva din sufletul lor. N-aveau blestemata dorință de autoafirmare. Tu crezi că eu urc pe scenă ca să mă arăt, ca să vadă lumea cât de grozavă sunt, că mă interesează doar aplauzele, succesul, că asta mă interesează pe mine mai mult și mai mult. Bine, dar publicitatea poate fabrica un actor? Publicitatea poate fabrica orice, numai artiști nu. Vedete, sex simboluri, staruri, starlete, dar dacă sunt fabricate precum spui, sunt ca și efemeridele. Se nasc dimineața și mor seara. Bine, dar la un spectacol în care joacă un coleg de-al tău, pe care toată țara îl știe grație concursurilor de la televizor, vine mai multă lume, nu-i așa? Cum să nu? Oamenii cred că pleacă și cu ceva acasă, că se organizează o tombolă, un joc. Tu nu vrei să ai oameni în sală? Dacă vrei să știi, eu am jucat și pentru un singur om. Chiar așa? Da, acum 10 ani. Eram studentă și jucam în spectacolul Bună seara, mamă, împreună cu profesoara mea la Teatrul Național. Într-o seară a fost o demonstrație și pe străzi erau indivizi cu lanțuri, cu bâte. De frică, plasatoarele au închis ușa teatrului și au blocat-o cu câteva scaune. Noi nu știam că au încuiat ușa. Când ne-am uitat în sală, am văzut un singur om. Cabiniera ne-a spus ce se întâmplase, dar doamna profesoară mi-a zis: jucăm. Omul a plătit bilet. A venit să ne vadă. Mi-ar plăcea să-l întâlnesc pe acel om. Ce-o fi gândit, ce-o fi fost în sufletul lui. Noroc. Și n-ai mai pictat deloc? O singură dată. Un singur tablou? Nu, n-a fost un tablou. Un preot cu care mă împrietenise m-a dus la o mănăstire. M-a rugat să pictez acolo un perete. A fost un dar. Cine își va mai aminti de acel perete gol? Doar eu. Dar acel perete există. Răsuflă de undeva. Luminează din spatele culorilor. Ce ai pictat? Învierea lui Isus. Le-a plăcut? Da, au fost încântați. Mi-au oferit mulți bani. Nu ești chiar sărac? Nu, pentru că nu i-am primit. Nu i-ai primit. Nu i-am primit. Sigur, au insistat, s-au uitat la mine ca la un nebun. N-au înțeles. Tu mă înțelegi. De asta te-ai întors? Când ai următorul spectacol? De cine fugi? Dar tu, de cine fugi? Eu? Fug?
Eu te-am întrebat prima. Uite cum te ascunzi. Asta e învățălată. Asta e bună. Minți și te joci. Cum, mă joc? Tu chiar poți omorî oameni. Te-ai țăcănit. Da, te joci cu ei, le vinzi iluzii, amăgești, zăpăcești. Sufletul meu e la vedere. Acolo pe scenă eu nu am unde să fug. În ficțiune. Bine, teatrul e o minciună, e o poveste. Dar e o minciună care trebuie spusă astfel încât să fie mai adevărată decât adevărul însuși. Uite, acum afară e cald. Ei bine, eu cred că aici e atât de frig încât mi se face frig. Și celor din sală tot frig trebuie să le fie. Bine vă făceau cei din trecut, îl legau pe arhitect sub pod. Așa au făcut romanii cu Apolodor din Damasc. Dacă ai fi stat și tu în casa aia, atunci ai fi calculat de câte ori pe zi se poate merge la baie. Ești rea. Bine că sunt. Ioana, eu nu știu să îmblânzesc scorpie. Și atunci ai plecat. 2 ani te-am urmărit. M-ai urmărit când? Ții minte când ai făcut figura aia și nu ți-a reușit? Ce figură? Când te lăsai pe spate și voiai să te ridici fără să te ajuți de mâini. Au râs toți de tine. Unde? Pe terenul de sport. Și tu ce căutai acolo? Eram și eu prin curtea facultății. Ai râs și tu? Ce-ai fi vrut? Să mă oprești. Să nu mă lași să plec. Te iubeam. Plec. Nu, stai, te rog, nu pleca. Nu știu de ce... Bine, mai stau, dar îmi spui de ce te-ai întors. De la Eilat am urcat pe muntele Sinai. 1 oră, 2, nu mai știu. Soarele ardea. Când m-am uitat în jos, spre mare, am văzut un deșert de zăpadă. Am privit în sus și am văzut vârful muntelui prăbușindu-se. Și? M-am cutremurat și m-am îngropat în mine însumi. Când m-am întors, am reîntâlnit singurul prieten adevărat. O cățea pe care mi-a lăsat-o în grijă un coleg care plecase pentru un an în Australia. Trebuia să fiu foarte atent ca nu cumva să latre. De ce să nu latre? Uite, cum să-ți explic? Să zicem că sunt câine. Faci gestul necugetat să mă calci pe o labă. Hai, poftim, calcă-mă. Calcă-mă. Da, hai, calcă-mă. Hau! Și gata. Ai scăpat de mine. Chiar dacă ești stăpâna mea și mă iubești, acum ești obligată să mă vinzi. Ce? Eu sunt stăpâna ta și fac ce vreau cu tine. Acolo câinii n-au voie să latre. Sper că e o glumă proastă. Nu, asta e regula. Dar ești câinele meu și gata, poți să latri cât vrei. Latră. Nu, n-au voie să latre. Și dacă asta latră și dacă trebuie latră... să-l vinzi. Te reclamă imediat vecinii de bloc. Bine, dar e un animal, cum să-l oprești de la... E ca și cum oamenii n-ar avea voie să vorbească. Cum oprești un câine să latre? Ca și oamenii, animalele pot fi dresate. Dacă în primele luni de viață câinele primește o lovitură, ori de câte ori latră, îți garantez că nu va mai lătra. Orice se educă. Și pentru ce toate astea? Pentru comoditatea oamenilor. Nimic care să-i deranjeze. După ora 10 seara nu mai faci pipi, adică nu tragi apa la WC și dai sonorul televizorului la minim. Cel mai indicat este să te duci la culcare și cel mai sănătos somnul dinainte de 12 noapte. Dar nu ți-ai dorit aceste binefaceri când ai plecat? Să mănânci bine, să ai o asigurare pe viață, un somn fără deranj. Dar oare pentru asta să fi trudit omenirea mii de ani? Se pare că da. Credința, gândul spre ceva mai înalt, mai pur, mai bun, astea sunt pentru proști. Când singurul meu prieten, când acelei cățele a venit rânduiala să fete, s-a chinuit o zi. Am chemat un veterinar, dar n-a putut face nimic. A murit și ea, au murit și puii. A mai trecut o zi, o săptămână, singurătatea stătea lângă mine. Era cu mine la masă, în pat cu mine, când dormeam, umbra mea. Tu nu vrei să fii fericit? Nu mai e idealul meu. Ăsta e absurdul. Nu e absurdul. E viața. Am uitat că la tine totul este intelectual, până și sufletul. Intelectual?
Platon a fost intelectual. Uite, vezi, cu chestii de-astea, așa lași o femeie prada altora. O faci vulnerabilă și o împingi în brațele lor. Ca să găsești un intelectual, trebuie să faci cale întoarsă mii de ani. Și cu fericirea e la fel? Fericire? Poate că există. Altfel, după ce ar alerga milioane și milioane de oameni. Poate că nu este doar o iluzie în vânt. Fericirea nu e pentru lumea asta. Nici măcar o clipă? O clipă de fericire? Nici când o trăim, nu o simțim astfel. O percepem abia după ce a trecut. Uite să nu spui chestii de-astea unei femei. Să minți. Dar să minți frumos, nu? Să minți. Dinu, tu știi ce este o femeie? Hai, spune-mi tu. Este o valiză pe care, dacă nu ești cu ochii pe ea tot timpul, vine altul și ți-o ia. Da? Și unde o duce? La Pogo, eventual. Vezi? Așa rămâneți voi femeile la bagaje de mână. Dar un bărbat adevărat cum e. Dumnezeu știe. De ce nu te-ai căsătorit? Timp de 10 ani, un bărbat ca tine n-a întâlnit pe cineva care să-l iubească? Oamenii au pierdut. Așa, acum dă-mi un citat din filozofii contemporani. Aveam un amic, coleg la companie, pentru care femeia nu mai era decât un obiect de licitație. Ieșea pe stradă și parcă, fără să vrea, îmi atrăgea atenția. O vezi pe aia? A coborât dintr-un Ferrari. Ori are părinți foarte bogați, ori un amant bine plasat. Nu, după geanta pe care o are și după cum e îmbrăcată, e chiar implicată într-o afacere tare. E o tipă de 120-150 de mii de euro pe an, poate chiar mai mult. Eu vorbeam despre tine. E un bărbat frumos, fermecător, cultivat, un om bun. Soția l-a părăsit pentru că nu câștiga decât 70.000 de euro. L-a părăsit pentru un monstru de 1,40 m cu capul pătrat, de 150 de kilograme, care câștiga 200.000 de euro pe an. Chiar n-ai întâlnit o femeie pentru tine? Ba da. Dar n-am... Ce n-ai? La 23-24 de ani îmi ziceam că sunt prea tânăr, că n-are rost să mă leg la cap dacă nu mă doare. Vorbă din bătrâni zicătoare. Nu-mi spune de ce nu s-a însurat. De ce oare? Îmi ziceam că nu e bine să te grăbești. Mai bine de jumătate dintre colegii mei de liceu și de facultate au divorțat. Ba, unul mi-a zis că a fost felicitat de judecător. A fost primul care a invocat și motive politice pentru divorț. Chipurile avea alte convingeri decât fosta soție și mai ales altele decât tata socru. Hai, lasă-l pe tata socru. Ioana, cred că noi bărbații avem un simț care ne spune dacă putem iubi sau nu cu adevărat. Păi și noi avem simțul ăsta. Și chiar mai dezvoltat. Și tot iubim. Iubim. Și dacă totuși avem o relație cu o femeie pe care nu putem iubi, nu ne dăruim cu totul, dintr-un soi de precauție, dintr-o urmă de moralitate. De moralitate. Da, dacă îi te dăruiești, dacă îi dai prea mult din sufletul tău, s-ar putea ca ea să se îndrăgostească de tine. Și vrei să eviți o dragoste neîmpărtășită. Da. De ce să mințim? Da, n-am întâlnit pe cea căreia să-i dau toată iubirea mea. Poate n-ai vrut să întâlnești. Poate nu era momentul. Acum nu e momentul. Am sperat mereu să întâlnesc un om, pe cineva altfel, adică mai curat, mai pur, mai normal. Am fost slab. Încă o tentație, încă un an. N-a fost să fie. N-a fost să fie. N-a fost vina mea. Nu e momentul. Nu e vina mea. Am citit într-o carte că femeile nu trebuie luate în serios. De atunci ai atâta umor. Aveam dinainte. Citind m-am regăsit, m-am identificat. Nimeni nu e deștept permanent. Dar tu? Da? De ce nu te-ai măritat? La mine a fost mai simplu. Mi-am zis să mai copilăresc puțin. Glumești. N-a fost să fie. Ce suntem noi? Noi?
Amanți? Nu. Iubiți? Prieteni. Da. Ai ceva de spălat? Știu să gătesc. Să merg cu tine la dentist? Îți place ciorba de burtă sau cea de perișoare? Te aștept joia la prânz. Am să vin. Ioana, ce faci, pleci? Ioana, Mă duc să-ți iau înghețată. la miezul nopții. De ce nu? Ți-aș aduce înghețată un an întreg. Atât cât ține o relație de-a ta. Ar fi un an înghețat. De ce înghețată? Te vedeam mereu cu înghețată. O cumpărai de la chioșcul din colț. N-apucai să o termini că și începea să picure. Te fereai să nu-ți picure pe pantofi. Cum? Uite așa, ți-o păiai. Nu mai puteai să vezi pe nimeni. Eu te vedeam. Bine că ai dat la teatru. De ce? Ai spirit de observație. Am dat la teatru nu pentru că am spirit de observație. Pentru că mă aflu între două lumi și teatrul e puntea dintre ele. Pentru mine, teatrul e binecuvântare, blasfemie, durere, bucurie, viață, moarte. Și tu unde te afli? Mai mult de o parte sau de cealaltă. Ce straniu. Mulți au încercat să conștientizeze ceea ce fac pe scenă mai mult decât ceea ce li se întâmplă în viață, dar Ți s-a întâmplat și ție? mai e și frica. Frica? Știi, când am dat la teatru nu mi-era teamă de nimic. Acum mi-e frică și îmi e bine numai pe scenă. Când joci? Da. Și eu am călătorit. Pentru mine, când ceva neînsemnat poate fi totul, uite, ăsta e teatrul. Adică teatrul poate fi totul? Foarte bine, eu să zicem că n-am făcut nimic. Tu ce ai făcut? Am visat că o să fac. Pe mine m-ai visat vreodată? Da. Cum? Erai frumoasă. Acum nu sunt frumoasă? Ba da. Nu prea ești convins. Dar în schimb sunt deșteaptă. Nu degeaba se spune că există o lege a compensației. Să fii tu sănătoasă. Câte urâte proaste am întâlnit. Mulțumesc. Tu nu ești urâtă, din contră. Din păcate sunt și inteligentă. Și femeie pe deasupra. Se poate așa ceva? Da. Te pomenești că visezi cu ochii deschiși. Da. Atunci, hai să visăm. Hai! Ai niște lumânări? Am niște lumânări. Mai toarnă în pahar. Bine. Hai, să te văd. Pentru? Pentru noaptea cea mai lungă. Sărută-mă. Hai să dansăm. Hai, avem timp să facem și un copil. Ar fi cel mai curajos lucru pe care l-aș putea face în toată viața mea. De ce nu vrei 2 copii? Majoritatea femeilor vor 3. 3. Vezi că nu ești pregătit. Sunt. Pentru tine. Pentru mine? Păi viața mea e teatru. Vezi? Fugi de mine. Și tu ai fugit tot de tine. Nu pleca. Cheamă-mi, te rog, un taxi. Nu pleca. O să... Ioana, tot ce ți-am zis e adevărat. Acolo, departe, într-o seară, din greșeală am băut dintr-o sticlă cu dezinfectant de bucătărie. Da, o femeie care venea să-mi facă menajul l-a pus într-o sticlă de vin. Am crezut că mor. În ultima secundă mi-am amintit numărul de telefon al unui coleg de liceu. Cu ultimele forțe l-am sunat. A venit și m-a dus la spital. Am scăpat. Atunci m-am hotărât să mă întorc. Dacă o fi să mor, măcar aici mai am pe cineva. Și până atunci mai e câte ceva de făcut și pe aici. Da, unde poate fi mai provocator, mai interesant decât într-un loc unde aproape totul e de făcut. Vezi, când stau așa aproape de tine, simt cum de aici pleacă niște fire care se duc până la inima ta și care, cât am fost plecat, au fost rupte. Și m-a durut. Și pe mine m-a durut. Ioana, pentru mine ești doar un copil. N-ai învățat încă să mergi. Primele cuvinte abia urmează să le rostești.
Ochii tăi sunt probabil căprui sau verzi. Chiar dacă deocamdată albastru e singura culoare pe care o văd, am să-ți fac un leagăn. Să știi că am construit și eu o căsuță. O căsuță din aer. Singura casă pe care am construit-o cu toată dragostea mea. Apoi am alergat, am plâns, am râs. Era goală. Așa că am pus în ea flori, animale, copaci, oameni, stele. Așteptam pe cineva care are nevoie de ea. Știam că există. Altfel n-aș fi putut să o construiesc. Visam că o să vii. Cred că m-am amețit. De ce? De ce ne întâlnim întotdeauna prea târziu? Niciodată nu e prea târziu. Chiar cine a zis asta? De ce nu putem iubi așa cum visăm că putem iubi? Nu e așa, nu e așa. Nu? Putem iubi cum nici nu visăm. O, Doamne, câtă speranță ai! Ați ascultat Bolero la miezul nopții de Costin Manoliu. Adaptarea radiofonică Marius Soltean. Distribuția a fost următoarea: Dinu Mihai Bica, Ioana Cerasela Constantin, asistența tehnică Florina Verdeș, redactor și coordonator de proiect Magda Duțu, regia de studio Milica Creinicianu, regia muzicală Patricia Prundea, regia tehnică inginer Luiza Mateescu, regia artistică Marius Soltean. O producție a Teatrului Național Radiofonic, aprilie 2004.